13 utilaje de la RER Ecologic au lucrat în două schimburi pentru ca drumurile din oraș să fie practicabile în această dimineață. La ora 8, efectivele au fost completate cu încă 4 utilaje care au acționat în zona industrială. De asemenea, alte utilaje mici au acționat pe trotuare în zonele cele mai circulate ale orașului. Personalul însărcinat cu dezăpezirea nu a neglijat nici trecerile de pietoni și stațiile de autobuz. În noapte au lucrat de la 9 de seară 9 sărărițe cu plug, plus încă 4 pluguri independente, deci sunt 13 utilaje cu plug, ca să zic așa. Azi dimineața am mai suplimentat cu un greder în zona industrială și 4 utilaje de trotuar, tip bobcat încărcătoare, care curăță trotuarele în zonele principale, Bălcescu, Unirii, Centru, după care o să le mutăm și în altă parte. După ce vor fi curățate corespunzător principalele artere ale orașului, cei însărcinați cu dezăpezirea vor trece și pe străzile adiacente. Cum rămâne cu străzile adiacente, străzile mai puțin circulate? Străzile adiacente azi dimineață erau chiar mai bune decât cele principale, o bună parte din ele, pentru că cele principale, după ce s-a acționat cu antiderapant și a început circulația, a început, ați văzut, să apară acea murfeleală și deja se îngreuna un pic circulația, dar acum se curăță. Numărul angajaților care se ocupă cu dezăpezirea trece de 100. Pentru această operațiune, RER nu a apelat la asistații sociali folosiți în timpul anului la curățenia orașului. Sunt cei 100 de la muncitorii de la Sănătatea Stradală plus șoferii care sunt pe utilaje. Aveți cumva și beneficiari ai legii 416, cei care... Nu, la dezăpezire nu. Nu, doar la curățenie. Dacă nisoarea va continua, RER Ecologic va suplimenta atât personalul cât și utilajele pentru dezăpezire. De asemenea, s-au asigurat resurse suficiente de nisip și de sare pentru a fi împrăștiate pe asfalt.